voi. Băi, vă pup, azi vă iau cu noi în vacanță să vedeți cum petrecem noi vacanța, unde mergem, ce facem. Dacă sunteți curioși să mergeți și voi, să știți activități sau chestii ce să faceți pe acolo, nu uitați să dați neapărat un like, un subscribe, că prin asta vă susținere. Și o să revenim puțin mai târziu să vă mai arăt chestii pe drum și așa. Bă, chat, ia vedeți aici câte cireșe avem aici la țară. Și toți copacii ăștia plini. Arată în spate un pic. Și în spatele tău. Deasupra ta, de fapt. Deci tot e plin aici. Așa, bun. Bă, am revenit. Ce să zic? Culegem și noi aici niște cireșe. Ia vezi. Dă-i aici un cadru numai. Să vadă lumea câte cireșe sunt ăsta. Bă, cred că avem aici minim 5 kg. Zi tu dacă nu, așa-i? Lasă cutia, că nu contează, că nu pică. Și am găsit o schemă nouă, să țin așa deasupra la cutie și dau așa gen. Bă, deci chat, acolo s-a dus efectiv creanga în jos, că era plină cu cireșe. Uitați-vă aici, copaci șmecheri ce avem. Acum dau un cadru de mai aproape. Deci, bă, zici că e strugure la cât e efectiv. Deci, bă, ia vedeți aici cireașa. Hai să-i dăm taste. Bine, nu e ca și cum am mai mâncat 25 deja, dar e ok. Direct în telefon am țipat-o. Stai, mai filmez? Da. Bă, ce să zic. Hai să gustăm și o vișină de asta. Haladită. Nu e bună. Cireașa e bună. Asta nu e bun. Bă, ia vedeți ce mașină am văzut la mine la țară. Bă, până acum n-am făcut mare chestie. Național 76 și autostrada continuă tot înainte. Până acum n-am făcut mare chestie. Am fost până la mine la țară. Și am fost să ducem un cadou la o nepoată de-a mea. Și am cules niște cireșe. Dăm, am murdărit, dar nu mai contează. Bă, ce să zic, am mai stat un pic, am mai ascultat muzică și cam asta am făcut eu până acum. Bă, update, am ajuns aici la o zonă de munte și mai facem, nu știu, 2 ore și ceva. Nu știu dacă se vede prea bine acolo pe telefon. Bă, cam așa e aici. Nu scot telefonul pe geam, că mi cam așa la aproape 100 la oră să scot să ăsta, că poate pică pe geam sau așa. Bă, ce să zic, ne vedem direct acolo, cred. Și între timp a început și să plouă cât de cât. Adică nu-i chiar așa rău afară, dar a început să plouă un pic. Iar ne-am oprit aici la Brad, ceva în genul se cheamă aici. Bă, și nu știu, căutăm ceva undeva să mâncăm, că nu mai pot. Mi-e rupt în gură de foame. Și da, nu știu. Ajuns nu știu unde. Pe centru, bă, ia vede ce faină s astea pe aici. Acolo, așa în spate, e Muzeul Aurului. Și o să mergem pe aici, așa, în față, să vedem dacă găsim ceva de mâncare. Dacă nu, e acolo profi, direct mare toast băgăm. Hai, revenim mai încolo să vă arăt ce se mai întâmplă. Bă, nu știu dacă mă văd sau mă aud prea bine. Hai să-i dăm taste la nesimțitul ăsta. Ia, hai să vedem de aici, de unde pare mai ok. Bă, e ok, e aproape ca la Mac. Bă, ce să zic, a fost acceptabil toastul ăsta. Și limonada e ok. La limonadă îi dau un 8 din 10 și la toast tot cam așa, sau un 7 din 10, 8 din 10, nu știu. Na, revenim mai încolo.
Verii mei, după 4 ore jumate sau ceva în genul de mers, în sfârșit am ajuns și noi la cazare. Bă, nu o să arăt prea multe, aici e cazarea, nu o să arăt prea multe sau așa că, na, nu vreau să fiu bulangiu sau așa. Așa că o scurtă recapitulare, am mai stat un pic la cazare, ne-am schimbat și după aia am plecat în centru la Sibiu. Bă, chat, am plecat și noi până în centru la Sibiu. O să vă dau chiar acum un cadru să vedeți cum e pe aici cu pădurea, cu natura, cu așa, cu peisajele. Revenim direct după centru. Chat, am ajuns pe centru la Sibiu. Forță rău pe aici. Băieții știe fotbal. Asta era așa o glumă între noi. Bă, acum mergem pe centru, cum ar veni, că noi suntem mai lângă centru. Că am parcat aici, că de ce să plătim parcarea? Am parcat pe gratis aici. Forță, schema românului, mentalitate de român. În fine. Acum trebuie să trecem aici ceva pod peste Benga, am glumit și eu. Nu, că alt rău nu mai știu, dar am zis așa. Da, trecem pe aici și după aia revenim direct din centru. Am ajuns și noi, vedeți, aici costumați. Și aia acolo fac nu știu ce o scenă. Bă, nu știu ce o să facem. Mai stăm pe aici și revenim după aia, când avem ceva de făcut. Bă, real vorbind, e cam de căcat circulul ăștia, dar e ok și așa. Nu știu, mergem să căutăm ceva terasă să mâncăm acum, că nu mai pot de foame. Am ajuns și noi la restaurant și să moară Dragoș, ori început caterincile. Hai, revenim când vine mâncarea. Bă, am ajuns și noi aici. Ne-am pus să mâncăm. Vedeți, chat, ce am găsit mare castel din carton. Ia vedeți, stați așa. Deci, bă, nu știu ce e ăsta, ca un fel de labirint sau ceva în genul, prin care intri și nu mai ieși. Intri și ieși, am vrut să zic. Deci stați așa, tot e plin de carton. Hai, revenim mai încolo, îl explorăm și revenim mai încolo un pic. Luăm și noi aici o înghețată și mergem spre mașină. Cam așa arată drumul pe unde trebuie să mergem noi ca să ajungem la cazare.